vrei să arunc toate lansetele acum în Dunăre, băga mea și pula în ele când bag. Băi, fără Vrei să prostii. mă fac eu scafandrul stiliculec? M-a săturat de 2 ori mi l-au furat. Ia. Aleu, aleu, mama mea. E cu sonor poți? Eu nu, că filmez acum. Ai de capul meu, ce iese acolo scris. Clococeală, frate. Eu cred că e de aici. Fasole cu carne de oaie. Nu știu dacă s-a ars, mă. Dacă s-a ars carnea. Uite, unul s-a prezentat la popota. Uite ce sluga, a venit de la ăsta, de la izolare. Băi, e mai mult mișto cu multă zeamă asta. E mai mult mișto, da. Da, mă, dar nu-i făcută carnea, mă. Am mai punem apă? Păi, nu știu, treaba voastră, mă. Eu zic să mai punem un pic de apă, că Dar nu mai ce să mai fierbă, mă, lasă așa, mă, că se Nu-i duce făcut- fasolea e fiertă de s-a carnea- făcut bine, terci. Fasolea, da, dar... Dacă poți dai fasolea la o parte, poți mai pui apă, dar te riști să o sortezi? Dar chiar mă las cu niște în foaia. Lasă-mă că ia acum să înnăbușești odată. Oprește focul. Sau dă tigaia la o parte, că n-ai focul, cum să-l oprești. Poate din cuptor.